Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Eu sunt George Buhnici și astăzi trebuie să vorbim despre încă o mașină. De data asta una care a reușit ceva rar, să enerveze pe puriștii Mazda, dar să resusciteze marca pentru toți ceilalți. Sincer, inclusiv și pentru mine. Aceasta este Mazda 6e și cred că e genul de mașină electrică ce îți spune direct atunci când o vezi, un adevăr pe care restul industriei îl cam șoptește pe la colțuri. De acum, centrul de greutate din industrie s-a mutat în China. Pentru că nu mai vorbim despre o simplă fabrică pentru restul planetei, ci de o platformă de mașini. Pentru că Mazda 6e este un joint venture între Mazda și Changan. Adică stă pe o arhitectură care este cumva înrudită cu Deepal L07. Adică mașina asta e chinezească, cu un make-up japonez și niște finisaje pentru Europa. Dar acum vine partea care ne interesează pe noi, mai ales românii. În România, mașina asta, așa cum o vezi, pornește de pe la 43.500 de euro, adică fix în zona în care lumea se uită la o Tesla Model 3, care este best buy pe segmentul de electrice. Și, dacă ai chef de spațiu, evident, te uiți la un ID.7 care e mai scump, de la Volkswagen. Astăzi vreau să-ți arăt dacă este o Mazda cu încă suflet de Mazda sau este o chinezească, un Deepal cu logo de Mazda. Și o să spun și ce versiune merită, pentru că aici e un paradox un pic ciudat, dar în același timp interesant. O să-ți vină să râzi până la final despre alegerea lor de baterii, ca să nu plângi la stație. Așa că, hai să începem totuși cu începutul. Ce mă lovește pe mine prima oară când o văd? Arată senzațional. Uite și tu la ea. Și nu zic doar eu, cam toți cei care au testat-o înaintea mea spun cam același lucru. Da, au nimerit-o. Seamănă că e un sedan cu Model 3, dar este mai mare. Asta este lungă la vreo 4,92 metri. Este lată de aproape 1,9 și are un ampatament de 2,9 metri. În traducere, e cu vreo 20 de centimetri mai lungă decât Model 3 și asta o face să se simtă mai mare. Gen, nu știu, Audi A6 sau o Skoda Super, dacă vrei. Are o formă de sedan în aparență, dar este un liftback sau un fastback. Arată ca un sedan, însă haionul o să vezi că se deschide cu geam. Și asta înseamnă un avantaj foarte bun pentru cei care mai au și bagaje. Nu ai gaura aia mică de sedan clasic. Dar până când ajungem acolo, hai să vedem câteva detalii premium care cred eu că vând mașina asta. Primul rând, ușile astea fără ramă. Arată scump, se simt scump. Uite așa, să bagi mâna și tragi. Mânere retractabile, cum am mai văzut la Tesla. Dar și partea de aerodinamică. Mașina asta are un design curat, însă aici în spate are un spoiler care se ridică. Poți să-l comanzi și din meniu, dar se ridică automat la 90 de km la oră. În spate, spre exemplu, mai avem și chestia asta cu logo-ul Mazda, fără o emblemă rotundă. Este foarte designer așa. Și una foarte wow în față, nu doar aici pe spate avem bandă din asta de LED, avem niște lumini care pulsează la blocare, deblocare și îți arată și statusul la încărcare. Și apropo, dacă o vrei ca în poze de revistă, nu o lua așa. Ia-o pe acel Soul Red Crystal, care e vreo 1000 de euro și arată criminal. Da? Apoi, alte câteva mici observații. Din punctul meu de vedere, spatele poate părea ușor ciudat, după cum ai văzut, mai ales când spoilerul este sus. Dar personal, mie îmi place că nu arată per total așa ca un săpun aerodinamic. Că da, mașina asta electrice trebuie să fie cât mai rotunjite ca să fie mai eficiente. Dar asta arată bine, arată ca o mașină concept care a scăpat pe stradă. Încă o dată, nu sunt primul care o spune, dar uite și tu la ea. Este chiar o mașină superbă înainte să afli de specificații. Impresiile noastre despre interior, o să fii surprins. O să zici că mașina asta nu poate să fie 45.000 de euro, pentru că la interior avem Napa, Alcantara, microfibră și un feeling de mașină mai scumpă și chiar este unul dintre cele mai faine interioare pe care le-am văzut până acum. Aici avem și ecrane, un ecran central de 14,6 inch și un bord digital de vreo 10. E ok. Partea faină este că aici, spre exemplu, și se vede bine din exterior, este un head-up display cu realitate augmentată. Da, îți desenează chestii, indicații pe drum, e bine, dacă nu vrei să te bazezi doar pe Waze. Creierul mașinii este însă un procesor Snapdragon care aduce meniurile alea fluide, animații, tot ce vrei, fără lag. Pentru că Mazda a făcut ceva aici amuzant. Mașina asta e mai smartphone decât multe mașini germane și încă o dată, chestia asta poate să fie enervantă. Partea audio, Sony cu 14 difuzoare standard sună foarte bine. Aici cred că Tesla mai are încă un mic avantaj la partea de felul în care sunt auzite vocile. Acum, partea care o să te pune însă să alegi cu adevărat o tabără, că de-aia ți-am zis că o să te enerveze la început, Mazda a zis
Să punem butoane, o să facem ca Tesla. Și-au scos butoanele de pe climă, le-au mutat pe ecran, ștergătoarele sunt pe ecran, memorii scaune sunt pe ecran, luminile sunt pe ecran, totul e acolo. Și asta este fix împotriva filozofiei Mazda din ultimii ani. Că erau ăia cu Jimba Eitai, cu haptic, cu butoane fizice, să avem control. Iar acum, mai copiem Tesla un pic și asta îi doare mai ales pe fani. Sunt mulți care se vor plânge, eu mă pot împăca cu ideea, dar parcă și pe mine mă deranjează puțin. Mă mai deranjează însă mai degrabă asistentul la vocal, care e un pic cam sensibil și se tot trezește să vorbească când interacționezi, să zicem, cu pasagerul. Plus bingănerile de la ADAS ca la orice mașină venită din China. Dar hai să vedem totuși dacă mașina asta este și utilă, nu doar frumoasă, pentru că portbagajul e cu discuții. Mazda zice 466 de litri până la tavan, dar în realitate e un pic mai mic. O să îl simți ca unul de pe vreo 400. Partea care mă interesează pe mine este că, fiind liftback, îl folosești mult mai bine decât la Model 3. Da, mi se pare că este o mașină mult mai folositoare decât o Tesla. Am zis-o. Din punctul de vedere, cei de la Mazda nu au problema asta că trebuie să vândă și un Model Y, nu? Și mai are și franc, 72 de litri cu dop de scurgere, adică poți să-ți pui tot ce trebuie acolo sau chiar poți să vii cu, nu știu, bocanci de la zăpadă, ca afară e ud, spre exemplu, în momentul ăsta, îi clătești și pui acolo la scurs. E o chestie de detaliu mic care are un efect mare dacă vrei. Sau poți să pui gheață și să-ți pui băuturile la rece acolo, nu știu, hotărăști tu ce vrei să faci cu ea. Aici în spate locul de picioare este foarte bun. Mazda zice chiar best in class și eu confirm chestia asta pentru că chiar este bun. Ai și spațiu la cap, ok, dar dacă vezi panta asta din exterior, că de-aia am rămas afară să vă arăt, dacă vrei linie de cupe, vei sacrifica un pic acolo la cap. Ca la majoritatea mașinilor moderne, nu? Acum, locul din mijloc, spre exemplu, hai să zicem că e de un 4+1. Pentru 10 minute este ok, dar nu recomand să fii tu al 5-lea la o călătorie lungă. Și mai ai și niște funcții chinezești aici în spate, poți să controlezi o grămadă de lucruri de pe locul pasagerului. Mașinile astea sunt făcute pe platformă, vă spuneam, pentru Asia, astfel încât să te simți în spate mai VIP așa. Nu știu de ce asiaticii care sunt mai mici ca noi vor mai mult spațiu în spate decât europeni. Și acum mare atenție că o să te bombardez cu cifre. În Europa avem două variante, dar trebuie să știi foarte bine pe care să o alegi. Standard Range este preferata mea, baterie LFP, vreo 68,8 kWh, doar 258 de cai, 190 de kW putere și face 100 în vreo 7,6 secunde. Se încarcă pe DC rapid la 165 de kW. Asta înseamnă că în 24 de minute o faci până la 80%. Dacă baterie caldă, te duci spre 27 de minute. A doua versiune, Long Range, este cea cu bateria un pic mai mare, pe tehnologie NMC, 80 de kWh. Aia are 245 de cai, 180 de kW echivalent și face 107,8 secunde. Dar acum vine șocul. Încărcarea pe DC pe încărcare rapidă e la doar 90 de kW. Asta înseamnă că de la 10 la 80% o să-ți ia vreo 3 sferturi de oră. Da, ai auzit bine. Bateria aia mai mare se încarcă un pic mai încet. Și aici trebuie să explic un pic pe limba omului obișnuit, care nu știe care treaba, diferența între LiFePO PO și NMC. LFP, aia prima, are o chimie care suportă mai bine încărcări rapide și utilizare zilnică în aia în care o abuzezi cu naveta. NMC-ul, da, e mai densă energetic. Poți să pui mai multă baterie, mai capacitate în aceeași baterie. E bună la autonomie, dar e limitată de puterea aia de încărcare și din cauza managementului termic. Are o anumită curbă la încărcare care să limiteze supraîncălzirea. Rezultatul ăsta este că o să stai un pic mai mult la drum lung dacă vrei să o încarci complet. Acum, recomandarea mea și majoritatea celor care o să-i mai întrebați, care se pricepe un pic, este că mai bine alegi LFP-ul dacă te interesează chiar și drumurile lungi, nu doar naveta de zi cu zi și frecușul bateriei. Pentru că mai bine te duci la drum lung cu opriri scurte. Autonomia reală ca idee, nu poveste, pe LFP, în utilizare mixtă, oamenii scot vreo 350 până în 400 de kilometri în funcție de stil și temperatură. Iarna o să fie mai puțin. De-aia consumurile mele nu sunt 100%, să zicem așa, certe că eu testez în mijlocul iernii. Poți să te duci până la 500 de kilometri pe vreme bună. Dar mare atenție, să nu vă păcăliți că există o versiune în Australia, spre exemplu, cu o configurație un pic diferită, alt pachet de baterii, altă încărcare, mult mai rapidă. Noi vorbim aici de versiunea de Europa, adică asta pe care o vedeți în spatele meu. Deci, dacă îți cumperi mașina asta, faci o economie de bani, ți-o iei pe LFP și poți să o încarci în fiecare noapte la 100%, că oricum în 90% din timp asta se va întâmpla. Pe partea de dinamică, povestea aia cu Grand Tourer, Jimba Eitai, pe drum Mazda 6e e mai degrabă un Grand Tourer decât un hot sedan. Dar hai mai bine să o conducem și să vedem care e faza cu tracțiunea aia spate,
Pentru că distribuția de greutate este foarte reușită. Avem un 47 față cu 53 spate și asta ar trebui să dea un fel de spate care împinge destul de plăcut, nu? Adică, vă spuneam de make-up-ul ăla peste ADN-ul chinezesc. Hai să vedem. Înainte de orice, uite și tu cum arată botul ăsta super înalt și muchia asta. Ai senzația că e tăiat un pic împotriva aerodinamicii. Arată ca un bot de rechin? Eu cred că arată mai degrabă ca un bot de rechin și are inclusiv ochi de felină. Toată combinația asta frumoasă pe care o recunoști evident de la o Mazda. Sunt îndrăgostit de mașinile de la Mazda. Mazda 6 a fost una dintre mașinile mele preferate. Am fost la lansarea când a venit cu Sky Active, parfum, bijuterie tehnologică, dar o capotă destul de lungă ca să arate și sportivă și cu grila asta care este închisă apropo și cu tot felul de LED-uri. Mi se pare interesant că trebuie să coboare numărul foarte jos ca să lase expusă acest fake grill, dar mai e niște zone active de aer pe aici în partea de jos și acest bot cu plastic mat care va fi primul la sacrificiu. Aici în față mai am inclusiv niște zone ventilate care chiar sunt deschise apropo, vezi, se vede prin ele, trece aerul pe aici, deci aerodinamica este rezolvată cumva așa, pentru că mașina asta trebuie să respecte legile fizicii. Dar stai un pic să deschid capota, ca să vezi, capota asta lungă totuși are un pic de utilitate. Cred că și asta se deschide dintr-un... Bă, nu. Bonnet open. A zis bonnet în engleză britanică. Dita mai gaura, toate electronicele, toate partea electrică a fost dusă pe margini, însă Mazda a pus aici în mijloc un spațiu de depozitare chiar mare. Au băgat pachetul legislativ, dar poți să-l muți în spate apropo și uite și tu, chestia asta îmi place. Uite și tu cât bun simți la treaba asta. Te duci cu coșul la cumpărături, asta poți să-l pui în coșul de cumpărături, vii cu ele, le pui aici, însă de desubt, exact ce ziceam, mai este un preșuleț, îl dai și pe ăsta și mai există un spațiu acolo și dacă te duci și mai jos, să nu rup unghiile, dar aici e un dop pe care mi se pare că poți să-l scoți și se poate scurge apa jos. Deci aici este cel mai mare franc pe care l-am văzut la orice mașină până în momentul ăsta. Aici încape și teama geamantanul sau toate cumpărăturile de unde te-ai dus. Asta cred că e un accesoriu suplimentar totuși. Dacă l-au pus în standard, bravo. Dacă au făcut chestia asta, bravo lor. Și iarăși o chestie, bravo Mazda, pentru faptul că au pus asta pentru lichidul de parbriz în față, nu sus pe undeva pe aici, ca la alți producători. De asemenea, lamele ștergătorului sunt încălzite, super. Și aici chestia asta, o treabă de care nu era neapărat nevoie, dar au băgat inclusiv insonorizare pentru a nu ajunge zgomotele electrice în habitaclu sau să iasă din exteriorul mașinii. Multă atenție la detalii pentru o mașină care, la prima vedere, încă o dată, nu este gândită inițial pentru piața din Europa. Felul în care stă mașina strigă premium. Vezi o roată mare aici, inserțiile astea negre sunt pentru aerodinamică, este o jantă aproape plină, dar arată ca și cum ar fi deschisă, arată foarte fain, însă în echiparea asta este pe 19 inch. Eu nu-ți recomand să ții neapărat pe 19, dacă vrei să plătești mai puțin la învelope, s-ar putea să ieși mai ieftin cu 18, dar este frumoasă. Dacă vrei frumoasă, e pe 19. Ziceam de head-up display-ul la uriaș aici, un parbriz suficient de lung și sticlă de la capotă până la eleron. Toată chestia asta este numai sticlă. Ce a făcut Tesla, încă o dată au făcut aici și japonezo-chinezii, că este o colaborare între ei. Către ușa din spate văd niște geamuri foarte fumurii și o curbă foarte frumoasă de cupe și, exact ce ziceam, nu doar un interior foarte fain, dar inclusiv mașina se comportă, inclusiv ușa, dacă te uiți la ea, vine fără ramă. Uite și tu aici, ai bucata asta de sticlă care pur și simplu stă așa în aer. Trebuie să înveți pe copii să nu tragă neapărat de ea, deși duce, dar o face să arate și mai premium? Eu cred că da. Despre interior vorbim imediat. Hai să vedem un pic toată treaba asta cu portbagajul. Aici în spate, bara asta de lumină, cu ochișorii ăștia tipici de la Mazda, dar aici nu mai avem cercul. Avem o cameră și trebuie să caut butonul pentru deschiderea portbagajului. Pentru chestia asta, bravo Mazda, pentru că la cele mai multe sedane, într-adevăr, nu ai spațiu de acces așa de bun aici. Dacă îmi pun mintea și dau asta jos repede,
Și dacă rabatezi scaunele, dintr-o dată poți să bagi aici inclusiv un frigider sau bagaje multe. Dacă pleci la schi, în vacanță, ai tot ce trebuie. Aici am mai fost sacrificat însă un pic din spațiu din portbagaj, pentru că aici avem subwooferul, ca să ai un sunet competent, a fost pus foarte bine aici, iar dincoace, cred că se ajunge, da, la baterie de 12 V, care e pe plumb. Dar e bine gândită că este la îndemână aici și avem inclusiv iluminat în spate. Preșurile astea iarăși foarte utile, groase, dintr-un cauciuc de bună calitate. Încă o dată, nu știu dacă este în pachetul standard, dar eu recomand la orice mașină să-ți iei de la început așa ceva. Și de desubt, aici sunt tot felul de huse. Ăsta este pentru kitul de reparație de pană, cârlig, kitul legislativ și cam atât. Ia să vedem, poți să le rabatezi aici din spate? Nu, scaunele se rabatează numai dinăuntru, dar dintr-o dată o să-mi dea o zonă de încărcare foarte bună. Deci, ăsta este avantajul unui astfel de hatch, da? Un fel de liftback, pentru că chiar ai această deschidere mare și m-aș bucura să o văd la mai mulți producători. Cu un scaun al șoferului dat exagerat de mult în spate, încă mai am loc de încă 2 genunchi aici. Și scaunele sunt super confortabile, combinația asta de napa cu piele, cu cusăturile astea, chiar arată luxury. Nu am ecran aici, am doar control pentru climatizare pe 2 zone, însă am butoane. Cred că pot controla până și trapa de aici. Dar momentan sunt ocupate, sunt încuiate. Sunt blocate din față. Însă cei din spate au acces la foarte multe setări aici. Geamuri electrice, sonorizare, tuitere în ușă, iarăși așa, napa, materiale excelente de foarte bună calitate. Îmi place atenția asta la detalii, cum au ascuns boxa acolo în zona de napa. Superb, superb, excelent. Inscripție Mazda pe scaunul din față, o gaură prin chestia asta ca să arate sportivitate, că vizibilitatea oricum te ajută, și o tetieră mare pentru cei din față. Dar, încă o dată, fiind o platformă electrică, nu ai tunelul central aici, dar al 5-lea loc chiar este o glumă. Adică e doar pentru distanțe scurte. Dar dacă mi-ar veni cineva cu mașina asta pe Uber, spre exemplu pe Bolt sau pe Black Cab, aș zice, asta e luxury. Da? Aș vrea să văd și genul acesta de mașini, spre exemplu pe așa ceva, pentru că chiar fac impresie când le vezi. Alte chestii pe care le-am mai apreciat. Ai lumini pentru fiecare loc și în 2026 mâner. Și tetieră și o cotieră confortabilă cu cap holdere, chestii de cauciuc, atenție la detalii, execuție foarte bună. Se vede că japonezii au pus mâna și au șlefuit exact cum trebuie pentru piața europeană. Nu există niciun detaliu lăsat de izbeliște. Uite și tu aici, zona asta la anumiți producători este acoperită într-un fel de velur din ăsta sau un material textil care se freacă. Ăsta este un plastic mat ca să reziste la intrări-ieșiri. Inclusiv bucata asta, te vezi, nu au lăsat doar o sârmă de la centură. Pur și simplu au pus o bucată de cauciuc elegantă, iar aici ai inclusiv inscripția cu Mazda 6 pe prag. Foarte frumos. Aici este un plastic mai tare, dar ai un spațiu de depozitare bun în ușă, că dacă se scurge ceva o să poți să cureți ușor. Hai să vorbim mai ales însă de locurile din față, că acolo e povestea. Și ce înseamnă Jinbei Tai, nu? Călăresc și cald, povestea aia. Am mai tras un scaun în față, dar chiar te simți într-un cockpit aici. Ai această senzație de cockpit. Este foarte, foarte luxury. Chestia asta nu era neapărat necesară. Aici se putea lăsa o gaură, mulți producători o lasă. Aici aveți, spre exemplu, mai un spațiu de depozitare, pentru că nu ai tunel de transmisie, dar aici sus am zone de încărcare cu răcire pentru telefon, un mare plus, 2 cup holdere, iarăși cu inserții din astea metalice, iluminatul este adăugat și aici, nu prea vezi la mulți producători, și dacă apeși pe un buton pe care scrie Mazda, ai o zonă iarăși de încărcare foarte generoasă aici la mijloc, plus un torpedo destul de mare. Să ne arătăm astea, că cred că sunt date de la da. Nu contează. Bun. În rest, aici la interior, minimalismul, să zicem așa, japonez este real, e prezent. Însă, încă o dată, la Mazda te așteptai să mai vezi chestii aici. Avem doar ecranul ăsta mare, vă spuneam, și restul butoanelor o să le cauți doar pe volan. Am butoane pentru geamuri, pentru a bloca și deschide ușile, dar în rest alte butoane nu mai am. Am doar manetele astea, 2 bucăți apropo. Asta seamănă izbitor cu alea de pe Mercedes, nu? Mi se pare mie. Aici avem pentru spălat parbriz și pentru flash-uri, foarte important, și semnalizare.
Aici e semnalizare. Recomand să folosim semnalizarea cât mai des. Iar aici chestia asta îți urmărește ochii ca să vadă dacă nu ești atent, plus butoanele astea de aici. Iar la capitolul ăsta, mare atenție. Deci, nu e doar la Mazda. Toată lumea face chestia asta. Va trebui să te duci de fiecare dată când duci o mașină, să intri prin mașină și să cauți tot felul de sisteme de siguranță pe care să le dezactivezi ca să nu-ți bingăne. Și au ajuns să fie ascunse prin o grămadă de locuri. Da, meniul ăsta se mișcă foarte bine, are o grămadă de funcții, nu o să apuci să le descoperi cât trăiești tu cu ea, dar, serios acum, dacă n-ai mai condus până acum o mașină cu sistemul ăsta de infotainment, nu o să știi unde trebuie să te duci să dezactivezi bingănelile alea de la ADAS. Adică sistemele de asistență. Unde sunt? Cabin comfort? Nu. Gestionarea energiei? Evident că nu. Head-up display? Ok, avem cu realitate augmentată. Mod de conducere? Ok, de care? Normal, sport, personalizat, tot felul de chestii genul ăsta. Conducere inteligentă. Perfect. Bun. Mazda, radar, cruise control, cruising și traffic support. Nu știe nimeni ce sunt astea. Nobody knows. Bro, nobody knows. Nobody knows. Aducere aminte vocal, evident trebuie să dezactivezi. Sfaturi de sunet, trebuie să dezactivezi. Asistență inteligentă pentru controlul vitezei. Adică sunt prea multe chestii, uite știu câte sunt aici. Asistență pentru schimbarea benzii, dacă le lași pe lumină și sunet, o să-ți bingăne într-una când se apropie cineva. Iar acest emergency lane keeping, cu marcajele proaste de la noi, o să-ți bingăne într-una. Lucru pe care o să-l vedem când o să conducem mașina, din păcate. Dar în rest, ai totuși ai Android Auto și CarPlay, asta este partea cea mai importantă, o interfață care se mișcă super fluid. Mi se pare că este cel mai rapid ecran pe care am butonat în ultima perioadă. Da, se simte că este un Snapdragon și din acest punct de vedere, dar chiar trebuie să îl înveți, nu vei scăpa, pentru că inclusiv oglinzile sunt aici. S-ar mai putea pune un buton aici, dar nu, au ales Mazda să-l pună, uite aici. Știi că e acolo? Nu știi că e acolo. Și aici am widgeturi. Mamă, câte mi-a să învăț chestiile astea. De aici spui oglinzile, ți le reglezi și tot? Ia uite și trapa. Da. Băi, adevărul că e o trapă foarte rapidă. Uite și tu. 5 secunde? Păi, nici n-am apucat să întorc camera. Ai văzut? Dar ai volan încălzit, ai auto hold, ai tot ce vrei, ai haionul electric. Sunt o mulțime de chestii folositoare și, încă o dată, ecranul se mișcă foarte bine. Softul există. Problema e că te obligă să-l înveți. Îmi place că i-au pus un pic de protecție în asta ca să nu aibă reflexie. Este un afișaj destul de mic și cred că l-au pus aici doar ca să arate că putea să-l pună și Tesla, dar Tesla să mai facă o economie de $50, cred că acolo. Nu cred că costă mai mult. Vreau ecrane de genul ăsta la toată lumea. Aici e indicare de putere, aici de viteză și martorii ăștia. Mi se pare o implementare mult mai elegantă decât ce am văzut, inclusiv la BYD, apropo, care pune în continuare ecranul ăsta în loc de bord. Dar head-up display-ul mi se pare cel mai fain, care proiectează undeva la 6 metri în fața mașinii, din ce mi-am dat eu seama, și este foarte bine făcut așa. Este un head-up display parfum. La capitolul tehnologic, Mazda asta este avansat. Acest Chang, nu contează. Deepal, Mazda, da, e Mazda. E multă Mazda aici, dar evident cu multă tehnologie chinezească. Vreau să le mulțumesc celor de la Mazda că în cele din urmă ne-am mai lăsat mașina încă niște zile și am mai mers un pic cu ea. Pentru că, sincer, mi-am vândut mașina. Așa că mă bucur de fiecare dată când pot să depășesc termenul standard de testare. Mai nou, producătorii au început să ne lase mașinile câte o săptămână sau mai bine și după o săptămână m-am îndrăgostit. Acum, eu sunt recunoscător celor de la Mazda că ne-am promutat mașina, dar asta nu înseamnă că o să o lăudăm. Așa că hai să spunem și partea de condus, cu bune și cu rele. Primul lucru, te primește acest ambient foarte fain. Mașina asta pare mai scumpă decât este, am mai zis chestia asta, mi se pare că se simte super premium. Însă, eu am făcut naveta cu ea și ceva drumuri lungi pe autostradă și hai să vedem totuși cum se conduce. Fiind propulsată, adică un motor pe spate, mașina virează foarte bine. Se încadrează bine, dar este mai mare decât un sedan obișnuit. Apropo, am trecut pe lângă un Model 3, cam în clasă cu ăla ar fi, și se apropie și la masă. Mașina asta nu sare de 2 tone, ceea ce este bine, iar suspensiile sunt setate foarte soft. Pe mine ce mă interesează la o mașină nouă, în 2026, trebuie să vă spun cu toată sinceritatea, nu mai sunt 2 motoare sau puterea mare. Nu vreau să facă 100 în 3 secunde. Nu, pe mine mă interesează asta.
silence. Vreau liniște, vreau confort, vreau muzică bună, vreau o mașină predictibilă. Nu le-am primit pe toate. Și hai să vă arăt un pic ce înseamnă suspensii. Suntem binecuvântați cu niște drumuri proaste prin sectorul 1, așa că pot să vă arăt chestia asta. Hai că am mai acoperit din gropi, dar suspensiile sunt atât de soft și direcția este atât de moale, încât nu ai senzația că ar fi o Mazda. Asta nu e o mașină pe care o ia un driver din ăsta care are plăcerea de a conduce tot timpul. Este un navetist sau cineva foarte relaxat sau o doamnă care vrea să poată să controleze volanul cu 2 degete. Este super soft. Hai să vedem ce face peste denivelări. La 30 la oră a trecut peste o denivelare fără prea mult stres. Sub 25 de km la oră face inclusiv un sunet care mă deranjează puțin, cred că e sunetul acela de avertizare, care dispare după aceea și mașina devine mută. Insonorizarea este excelentă. Suspensiile soft, direcția asta și un sistem de condus one pedal care este un pic mai apropiat de ce percepi pe o mașină pe combustie. Regenerarea nu este la fel ca la Tesla, nu te pune cu nasul în jos așa, încetinește, dar mai lent. Și acum o să pățim exact ce pățesc eu de fiecare dată când fac naveta. Arată-le. O să stăm un pic într-o coloană. Adică, de-aia vă zic că mașina modernă nu este despre a conduce. Inclusiv drumurile astea unde vrei să te duci să conduci pe coclauri. Serios acum, câte drumuri cu serpentine în vacanță ai găsit goale? Nu găsești. Toată lumea vrea să iasă la plimbare. Atunci eu caut o mașină confortabilă. La capitolul confort, scaunele sunt parfum. Exact cum am zis, îmbrăcate în această napa perforată, care totuși nu sunt și ventilate, sunt doar încălzite, dar climatizarea merge bine, îmi plac gurile astea de ventilație foarte ușor de controlat, am și pe mijloc, am și pe laterale, acoperă bine. Apoi, felul în care au îmbrăcat ușile, deci insist, felul în care au gestionat Twitter-ul ăsta integrat în chestia asta arată o atenție la detalii foarte, foarte Mazda. Și volanul este plăcut, nu doar că este ușor de manevrat, dar este bine, este ergonomic, are butoanele puține ale mașinii, mai ales concentrate aici, și când o să stai foarte mult, ia uite pe Polestar iarăși. Ce-mi place mașina asta. Așa. Iar ce-mi place mie foarte tare când merg și fac navetă sau și la drum lung este să pot să-mi rezem coatele ca să pot să țin și volanul în același timp undeva aici. Și trebuie să spun o chestie, moale și același nivel. Aș vrea ca mai mulți producători să ia în serios chestia asta. Stăm foarte mult în trafic și au să ajungă coatele aici și mâinile aici. Vreau să pot să fac chestia asta. Nu? Ești de acord? Da. Asta vreau. Totul este la îndemână și aici materiale bune. Deci, din punctul ăsta de vedere, cockpitul este bine gândit. Îmi place și ecranul ăsta. V-am spus, se mișcă foarte bine. Am pe el acest Snapdragon. Apropo, are 12 GB de RAM, 128 de GB de stocare. Da, mai tableta aici. Și mai am și un ecran aici cu tot ce trebuie, care de asemenea se mișcă bine, iar head-up display-ul, o să-ți arăt niște imagini de noapte, este surprinzător de bun. În timpul zilei nu te bucuri decât de jumătate din el, este cu adevărat valoros atunci când începi să navighezi. Și ca să navighezi și să te poți folosi de realitate augmentată, va trebui să te duci în meniul mașinii, la aplicații, să folosești navigarea lui. Și deși ai putea să fii tentat de Android Auto sau de CarPlay și să pui Google Maps sau Waze, interfața lor este surprinzător de bună. Uite, hai să dăm Bucharest Zoo. Merge foarte bine, instant. Mașina are inclusiv date de trafic și din momentul ăsta eu văd prin realitate augmentată când trebuie să fac virajul. Asta este partea cea mai bună. Mi-arată numele străzii și distanța până la următoarea manevră în limba română și face o chestie pe realitatea asta augmentată, săgeata se duce mai sus și apoi face dreapta. Deci este ca și cum aș avea, uite, spre exemplu, hai să-ți dau un exemplu, vezi distanța față de Opel-ul ăsta? Eu văd în momentul ăsta scrisul exact unde scrie Astra Classic, unde e numărul mașinii. Adică nu trebuie să-mi ajustez vederea la distanța aia prea mult și am informația care îmi trebuie în câmpul meu vizual. Aici ușor m-am încadrat și cam asta este sprintul. Nu am foarte multă putere, dar sincer nu i-am simțit lipsa. Mașina asta este foarte predictibilă la putere, nu este o mașină sportivă,
dar livrează mult mai multă accelerație decât majoritatea mașinilor de pe stradă, că încă nu sunt așa de multe mașini electrice cu care să se întâlnească în trafic, că doar cu alea se poate compara, pentru că față de una din asta s-a dus imediat. Însă apoi intervine decelerarea, ea o groapă mai nasoală, n-a fost chiar așa rău pe cât mă așteptam. Nu am simțit lipsă de putere, dar nu am simțit că aș avea o mașină sportivă. Am simțit o mașină încă o dată predictibilă și confortabilă, care începe să se audă doar la viteze ceva mai mari. Și aici apare o problemă. V-am spus că eu am obsesia asta cu confortul, eu vreau o mașină confortabilă. E bine, mașina asta, da, este confortabilă, este soft, suspensiile sunt moi, le auzi doar la niște gropi mai nasoale, face un bong, o să iau măcar una ca să vă arăt ce înseamnă. Nu sunt setate tocmai pentru drumurile de la noi, pot gestiona asfalt, drumuri, hai să zicem așa, de oraș, drumuri foarte proaste, e barcă și cu cele 2 tone, care nu sunt exagerat de mult, totuși o să mai facă niște sunete în caroserie. Na, cam ăsta e sunetul, boncul ăla, dar nu este prea mult, da? Adică am condus mașini mult mai rigide în segmentul ăsta, chiar nu am ce să-i reproșez. Și inclusiv mai zgomotoase pe suspensii. Problema apare când vorbesc despre sunet, insonorizarea este bună, decât cu excepția pe autostradă, că toate mașinile nu sunt perfecte acolo, pentru că are oglinzi destul de mari, apropo, are niște oglinzi, niște palete masive și pentru chestia asta eu prefer să am oglinzi mari ca să am vizibilitatea asta foarte bună. Vreau să-i felicit încă o dată pe ea de la Mazda că au pus oglinzi mari și cu vizibilitate foarte bună. Problema e sonorizarea. Adică sunetul din mașină, da, 14 boxe Sony, dar nu se bate cu Tesla. Trebuie să o spun pe șleau, ăsta e adevărul, da? Zic că facem review pe bune, nu? Nu e reclamă, nu luăm bani de la mărcile auto, când facem review-urile, le facem pe bune. Sunetul este mai bun la Tesla, mai ales pe voci, se aude tare, dar e destul de greu să găsești egalizarea, toate setările de sunet de aici nu sunt prea grozave, însă e peste ceea ce vei percepe într-o mașină din astea alte de pe stradă, pentru că neavând vibrația de diesel, nu bârie, nu bate, știi? Troncă-ne un pic la gropi. În rest, nu o să ai alte sunete care să-ți deranjeze audiția. Îmi place chestia asta cu virajul pe curbă. Spre deosebire de o mașină 4x4, asta este mai fun un pic pe viraje, pentru că poți să o calci un pic când virezi. Roțile de pe față, evident, sunt responsabile să țină direcția, dar spatele împinge și îți dă așa un pic de senzație în asta de comportament subvirator. Dacă vreți așa, știi? Da. Mie îmi place chestia asta. Mi-aduce aminte de vremea mea când conduceam un BMW cu tracțiune spate. Diferența între asta și o mașină termică este că asta e mult mai predictibilă. Mașinile electrice o să taie imediat cuplul atunci când simt că pierd aderența. Și dacă ai învelopele corecte pentru sezonul în care te afli, nu ai nevoie de 4x4. Un minus pe care alții care au condus mașina l-au spus, că mașina asta are un singur motor și nu e foarte puternic, dimpotrivă. Eu o să vă spun că e un avantaj. Și hai să vă zic de ce. Pentru că, să ne un pic să ne uităm la consumuri. Uite, cam așa arată consumul meu pe ultimii 50 de kilometri. Așa arată un grafic. L-am resetat. Ce deștept sunt. Cred că... shit. Stai că poate îl văd aici. Așa, da. Deci de la pornire, de când ne plimbăm, am făcut 15 kWh la 100 de km prin trafic. Traficul ăsta pe care l-ai văzut, da? Ultimii 2,4 km, doar 15%? Da, pentru că la viteză de oraș, de navetă, ăsta este un consum realist la temperaturi exterioare de 14, 15, 16 grade. Cu aerul condiționat pornit, apropo, fără oprire, ca să nu se aburească geamurile. Pro tip, și iarna lăsăm aerul pe auto, nu doar vara, ca să nu se aburească geamurile. Dar hai să mai vedem un consum total. Pe ultimii 708 km, în care a fost ger, a fost super frig, drumuri combinate, mult stat pe loc, inclusiv filmările, mașina nu a sărit, abia ajuns la 19 kWh pe 100 de km. Un consum de genul ăsta, arată-le un pic, pe timp de iarnă este mai bun ca la Tesla. Tesla face 20 pe timp de frig. Cel puțin Y-ul meu, pe timp de iarnă făcea 20 de kWh. Ia uite-l. Bun? Da. Bun. Hai vedem ce pot să mai văd eu la istoric. Da, mașina a făcut vreo 6800 de kilometri până acum și pe toată durata testelor în care mașina asta nu a fost condusă niciodată la economie, nu a sărit de 20 de kWh la 100 de km. Deci, platforma de la Deepal
Chang'an, nu e rea. E o platformă bună, e o platformă corectă. Uite, nici măcar nu am trecut un sport sau să-i fac setări individuale. Am lăsat-o pur și simplu așa. Și ce mă interesează încă o dată? Să fie confortabilă, să vin să-mi pornesc CarPlay-ul, să-mi dau drumul la carte și sau la podcasturi și să ascult. Da? Atât de simplu. Pot să-mi deschid orice aplicație vreau și interfața asta chiar s-a mișcat bine. Nimic de reproșat. Nimic. Ce aș putea să vă mai zic care să vă convingă? Faptul că am condus și pe autostradă și, apropo, mașina să știi că e limitată la 180 km/h, mi se pare o chestie foarte smart, pentru că aia va crește foarte mult consumul. Sunt pregătit să pariez. Acum, Mazda o să scoată mașina asta din parcul de presă. Din informațiile mele, ăsta este ultimul test de presă cu Mazda, cu această mașină, care va fi scoasă apoi pe piață. Dar consumurile astea de 19 și 15, ce v-am arătat eu cred că pot fi bătute. Dacă mi-aș pune mintea cu mașina asta în viața de zi cu zi, primăvară, vară în România, cred că este competitivă la consum cu orice Tesla Model 3. Și asta ne aduce la argumentul cel mai important. Mașina asta a fost făcută să se bată cu Tesla Model 3, pe care o egalează la eficiență, pentru că este la fel de grea. Aici e șmecheria la mașini electrice, dar o bate la confort. O bate la confortul suspensiilor, la calitatea interiorului, la insonorizare cam pe acolo. La ce mai bate? Faptul că are ecran aici, napa asta și culorile. Astea sunt părțile bune. Mai ales dacă o ieși pe roșu, este super frumoasă și, am mai zis chestia asta, chiar arată ca un supercar. Nu ca un supercar, ca un concept car. Poate să fie și supercar, dar mai degrabă ca un concept car arată. Astea sunt părțile bune, da? Am promis că zicem lucrurile la nasoale. Hai să zicem totuși minusurile. La ce pierde această mașină competiția cu Tesla Model 3? Nu o să încep cu rețeaua Supercharger, pentru că poți să-ți instalezi și tu aplicația Tesla și să încarci o mașină non-Tesla la stațiile lor. Da, nu o să te coste la fel de ieftin, dar poți să faci chestia asta. Sunt stații de încărcare peste tot. Nu rețeaua de încărcare este problema. Unde pierde este la viteza de încărcare. Pe bateria NMC, pentru drumuri lungi, la drum lung, va trebui să iei pauze mai lungi de încărcare cu cel puțin 10-15 minute față de o Tesla pe același traseu. Asta este o chestie. Apoi, puterea, da, într-adevăr, este un pic mai mică. Din câte știu eu, nu există variantă cu două motoare. Iar partea de sunet de care v-am mai spus, sunetul mi se pare mai bun pe versiunea premium, nu pe versiunea standard de la Tesla, iar asta este în configurație superioară. Și în rest, mai era ceva important, lipsa butoanelor. Aia mi se mai pare un minus, că s-au dus pe aceeași cale cu Tesla, au, da, o manetă în plus aici, dar în rest n-au niciun buton pe aici și m-aș fi bucurat să mai fie câteva în plus. Există niște site-uri, apropo, pentru proprietari de Tesla care vând tot felul de accesorii, tot felul de butoane și de setări pe care ți le poți adăuga suplimentar. Când vezi așa ceva, știi clar că s-au dus prea departe, au tăiat prea mult. Și a tăiat și Tesla, și Mazda, ca și Tesla, au tăiat prea mult la partea de butoane. Mai este un pic annoying detectorul ăsta de ochi și de atenție, dar am dat sunetele un pic mai jos și este în regulă. Și în rest, cam astea sunt lucrurile cele mai importante din punctul meu de vedere. Deci, trec la plusuri suspensia de barcă, un pic mai soft și nu mă deranjează nici măcar că face 100 în 7 secunde. În viața reală, noi nu facem 0-100. În viața reală noi facem 0-60. Și 0-60 în 3-4 secunde nu o să faci niciodată. Pentru că niciodată n-am plecat cu pedala la podea cu mașina asta, că în viața reală nu facem chestia asta. Da, poți să faci pentru teste, dar mașina asta nu a fost făcută să fie cumpărată de cei care caută senzații sportive, ci de oameni relaxați, maturi, care vor o mașină bună și confortabilă. Acum, cât de bună este pe toată durata ei de viață, Mazda sunt recunoscuți pentru mașini fiabile și pentru garanție. Aceasta este prima lor aventură în teritoriul acesta al sedanurilor cu adevărat competitive electrice și a luat o platformă sigură și care sper eu să meargă bine. Dar am nevoie de ajutorul vostru. Dacă mai e cineva care a cumpărat o Mazda 6, știți pe cineva, veniți să spuneți care este experiența voastră de trai cu astfel de mașină. Pentru că pe perioada testului meu n-am avut absolut nimic ce să reproșez. Am dus-o acasă, am băgat-o la priză, am lăsat-o să se încarce chiar mai lent decât trage ea. Am lăsat-o să se tragă doar 3 kW peste noapte, că nu trebuie mai mult de 20 ceva de kW pe zi, oră, că atât vei consuma într-o zi. Da? Cu 19 kWh faci 100 de km. Faci mai mult de 100 de km pe zi, înseamnă că faci ride sharing sau
chiar faci drumuri lungi. Pentru că în cea mai mare parte a timpului folosim mașinile în oraș. Și asta mă mai duce la o chestie. Vă spuneam că tocmai ce am vândut mașina, a fost foarte simpatic, m-a sunat un membru din comunitate care vrea să o cumpere. Zice, tocmai ce mi-am vândut termica și voiam să o cumpăr pe asta. Și nicio problemă, mai sunt mașini, îți mulțumesc că m-ai sunat. Și zic, da, uite, poate te uiți la una single motor. Și zice, nu, vreau dual motor. De ce? Pentru că mai merg la munte. Și zic, da, ești de pe asfalt? Nu. Și aici, încă o dată, trebuie să insist. Dacă vreți cea mai bună eficiență pe astfel de mașini, eu cred că Mazda s-a dus pe calea corectă. Dar nu știu ei să le comunice, să le explice poate clienților de ce, dar eu cred că o mașină electrică cu un singur motor și pe spate e the sweet spot. Am explicat chestia asta și la testul cu Polestar 2. Varianta pe care am condus-o eu era din prima generație care era cu motorul pe față. La Polestar 2, generația a doua, am mutat motorul pe spate. Așa că, spre exemplu, dacă vrei o mașină electrică, dar nu te stresează partea de service, n-au încă service aici, te poți uita inclusiv la SH la un Polestar 2 din generația 2024 au schimbat motorul pe spate. Single motor o să fie iarăși o mașină eficientă. Sau poți să te uiți și la asta, sau poți să te uiți și la altele. Dacă vrei o mașină pur electrică, Mazda însă mi se pare o mașină bună, dar e prea acolo la preț cu Tesla. Da? O să-ți iei mașina asta dacă nu suporți Tesla și vrei o altă mașină electrică în segmentul lui Model 3. Cam asta este adevărul, asta este percepția mea cel puțin și sunt curios care este impresia voastră. Da? În rest, încă o dată, confort, predictibilitate, o mașină elegantă și foarte frumoasă, care, dacă ar fi mai ieftină cu vreo 5-6 mii, ar fi no-brainer. Dar asta înseamnă integrarea verticală și orizontală, pentru că Mazda nu fac ei platforma asta și-a luat în altă parte, nu știu câtă marjă mai au și de unde să taie. Tesla poate să taie și vinde un Model 3 mai competitiv la preț. Și asta este o problemă, nu doar pentru Mazda, ci pentru restul industriei care încearcă să intre pe acel segment. Cam atât însă despre Mazda 6e. Sper că ți-a fost de folos ce ai aflat aici. Știu că mulți oameni se uită înainte de cumpărare. Ne străduim să vă oferim impresiile noastre cât mai puțin filtrate. Hai să vorbim un pic de concurență, pentru că mașina asta are și plusuri și minusuri. Unde cred eu că pierde, spre exemplu, față de Tesla Model 3? Mazda e un pic mai lungă, e mai spațioasă, se simte mult mai premium, da, materialele sunt excelente. Este mai practică decât un Model 3, dar mai puțin practică decât un Model Y. Avem și acel franc, vă spuneam, cu dop, parfum. Avantajul Tesla este rețeaua Supercharger. Da, este deschisă și pentru mașini de genul ăsta, dar acolo merge automat. Plus, ai o încărcare foarte rapidă pe anumite versiuni de Tesla, care sare și de 200 de kW, iar Tesla e mai simplă la software și la one pedal, la felul în care face regenerarea. Față de ID.7, Mazda e mai ieftină cu mult și cred eu că este mai bine dotată, fără o listă de opționale. Mazda oricum a mers întotdeauna cu pachete și asta este mult mai bine din punctul meu de vedere. Așadar, ID.7 poate fi un pic mai barcă dacă vrei la confort pentru unii și are un pachet mai degrabă gândit pentru familie. E un motiv pentru care mașina oricum nu se vinde foarte tare. Față de Seal însă și Ioniq 6, BYD Seal și Ioniq 6, aici e bătălia unde se va simți clar competiția la preț. Mazda vine cu acest interior wow, dar BYD vine cu prețul ăla care te convinge. Hyundai vine cu încărcare foarte rapidă și platforma pe 800 de volți minunată, deci depinde ce te doare pe tine mai tare. Portofelul sau sufletul, până la urmă, pentru că asta o să o cumperi cu sufletul înainte de orice. Deci, hai să tragem așadar niște concluzii. Dacă e să tragem linie, la 43.500 de euro, 45.000 în zona asta, la momentul review-ului meu, Mazda 6e oferă un pachet destul de rar. Un design exterior de concept car, fără discuție, superbă, mai ales pe roșu, vă spuneam. Interiorul ăsta minunat cu napa, plus Alcantara, ecrane rapide cu Snapdragon, parfum și multe dotări în standard. Nu te pune ca la BMW sau ca la alții să bifezi tot felul de chestii care pot dubla prețul mașinii. Ai head-up display, camere 360, 14 boxe de la Sony, tot ce vrei. Și un liftback care îți face cu adevărat viața ușoară acolo în spate, portbagajul. Dar are 3 nu-uri mari dacă vrei. Bateria de long range mi se pare o glumă, da, 90 de kW, dar nu are sens pentru drumuri lungi în realitate. Asta e ciudat din punctul meu de vedere. Mai bine veneau cu o singură versiune. Și apoi partea de lipsă de butoane. Am niște butoane pe volan și niște manete. Mazda era un pic mai oscur la faza asta și o să te facă să o înjuri dacă te așteptai să le regăsești aici. Iar suspensia pe gropi iarăși e o problemă și
sistemele astea de siguranță, mai ales la chinezi, bingănelele mă înfurie. Deci recomandarea mea pe final, standard range LFP, pentru că la EV-uri contează timpul total pe traseu, nu câți kilometri zice producătorul în broșură. Da? Și aici bateria LFP o să-ți dea ce vrei, pauze scurte și faptul că poți să o încarci mai des la 100%. Ăsta este adevărul. Bateriile LFP sunt superioare din acest punct de vedere pentru că suportă acest abuz zilnic în condiții de navetă și în cea mai mare parte a timpului, insist, cei mai mulți dintre noi încărcăm peste noapte. Deci, da, baterie LFP, standard range, interior fine, dacă vrei o Mazda, feeling de Mazda, într-o mașină electrică bună, nu este Mazda pe dedesubt, dar e ok. E ok. Mi se pare o mașină foarte faină, foarte confortabilă, mai ales pentru navetă de zi cu zi și drumuri ocazionale lungi, când nu o să te grăbești foarte tare. Din fericire însă, acum avem stații de încărcare mai multe decât benzinării prin toată țara, așadar nu o să rămâi în pană niciodată, dar va trebui să-ți calculezi opriri de jumătate de oră din punctul meu de vedere pe traseul tău, dacă vrei să o conduci ca pe o mașină obișnuită. Dacă o conduci mai economic, pauzele alea vor fi mai rare. Cam atât însă despre Mazda 6e. Încă o dată vreau să le mulțumesc celor de la Mazda care ne-au împrumutat mașina mai multe zile ca să apucăm să o înțelegem mai bine și vreau să salut și pe colegul meu, Flavius, de la Cavaleria, care a testat și el mașina și are o perspectivă un pic diferită. Și pentru toți cei care s-au plâns de faptul că a parcat-o lângă o trecere de pietoni și în parc, a luat acordul poliției de acolo și strada era închisă. Mergi să vezi clipul lui de pe Cavaleria dacă vrei să vezi un second opinion, dar încă o dată nu sunt eu singurul care a condus mașina asta, sunt sigur că vei vedea toate clipurile de pe internet și la final, ca de obicei, ce-ți recomand eu de fiecare dată? Tu dai banii, tu hotărăști și fă-o după mintea, dar și după sufletul tău. Numai bine!